Salut, domnul Cristi Dorombach. Bună dimineața. Bine v-am găsit. Uite ce frumos, ne vedem împreună. Da, ne vedem. Salut, Cristi. Da, putem să facem o așa o ferestruică de genul ăsta. Da, așteptam. Cristi Dorombach ne duce în fiecare din... până... Stai să fac o mică prezentare până apare tu normal. Cristi Dorombach, uite-l. Ia cum. Cristi Dorombach ne duce în Real IT după ora 9 în fiecare zi de luni până vineri. Bine v-am găsit. Pe Publica TV. Da, azi vorbim despre o scurgere de Matrix? Date care... Ce? Despre Matrix? Nu, dar despre o scurgere de date ale utilizatorilor, date personale ale utilizatorilor care au scăpat dintr-o companie de telecomunicații britanică. Undeva, anul trecut, ceva de genul acesta, iar acea companie a fost în final anul ăsta amendată cu suma de 400.000 de lire, adică doar aproape 600.000 de euro, pentru că a permis o breșă de securitate prin care utilizatorii să poată să fie extrași din baza lor de date și mai mult decât atât, pentru că acei utilizatori erau salvați în mod clar în baza lor de date, fără ca acea informație să fie criptată. E un început și o amendă destul de mare care trebuie să fie model pentru toți ceilalți care vor să vadă ce fac mai departe cu datele personale, pentru că acestea sunt foarte importante. Până una alta, directorul de telefonie mobilă de la Samsung a venit și a făcut așa și a zis, îmi pare rău, îmi cer scuze. Bine, mă rog, compania o să sufere pierderi. Totuși nu vine să cred că o așa companie uriașă a admis o asemenea greșeală într-o singură simplă baterie, nu, care a propost și pe alte modele singuri, de telefon. Până și iPhone 7 a început să aibă probleme cu butonul de home, iar în momentul în care butonul de home se defectează și aparent au început să defecteze foarte multe, în schimb aceștia îți oferă o altă opțiune. La Samsung problema este tehnologia prin care sunt făcute aceste baterii, care ar trebui să țină mai mult, care nu e gata. Da, și au investigații și din partea guvernului. Și nu l-au testat suficient, bineînțeles, pentru că s-au grăbit. Și au și investigații din partea guvernului sud-corean. Rămâne să vedem ce rezultate, că încă nu și-au dat seama ce se întâmplă. Aplicația Instagram este disponibilă pentru PC-uri cu Windows 10, ceea ce înseamnă că putem să pierdem vremea pe PC-urile cu Windows 10, să ne uităm la pozele prietenilor de pe Instagram. Este un lucru foarte important pentru că până acum oamenii foloseau Instagram-ul doar atunci când aveau nevoie de telefonul mobil și nu neapărat atunci când doreau să piardă vremea la muncă. Adică, pe calculator are aceleași funcționalități? Pe calculator are fix aceleași funcționalități, chiar inclusiv mesajele pe care le poți folosi. Dar nu mai reușit să șterg poze de pe calculator. Nu știu, probabil n-ai văzut, pe telefon ca n-ai să văzut fac încă chestia. Iconița pentru acele, a șterge acele poze. Și tot pe publica.md găsiți cele mai utile trucuri pe care utilizatorii pot să le folosească în momentul în care se uită la clipuri pe YouTube. Spre exemplu, dacă vrei să derulezi un clip pe YouTube, poți să folosești tastele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Așa îți poți alege cam câte un 10% din clip corespunzător fiecarei taste. Fast forward? Da, un fel de fast forward la o anumită distanță din este clip. Este un buton care anulează, care face imediat skip la advertise-ul care intră pe toate filmurile. Nu trebuie neapărat să ne uităm la reclame. Păi altfel care nu mai e sensul. E absolut stresant. Care mai este sensul. Dar bineînțeles, găsim acolo și idei cum să facem GIF-uri din clipurile de YouTube. Și pe încheiere trebuie să vă arăt că, știi, Mark Zuckerberg tot vorbea el despre inteligența lui artificială, ce își construiește acasă, i-a dat și un nume, inteligența artificială Jarvis sau Jarvis, și căuta și o voce pentru această, pentru acest roboțel pe care îl are el acasă. Bineînțeles, nimeni altcineva decât Robert Downey Jr., alias Iron Man, s-a oferit să-i ofere vocea lui Mark Zuckerberg și în momentul în care va fi gata, cred, trebuie să vedem cum arată casa lui Mark Zuckerberg, inteligente, și cum atunci când mergem la el în vizită, ne va întâmpina Iron Man și ne va spune bine ați venit. Ei vorbesc ceva și despre actorul Cumberbatch. Da, erau acerute, absolut idei de voci pe Facebook și toată comunitatea i-a răspuns. Este a fost foarte interesant. Dacă e să vorbim așa, e un hărmăsar cu voce umană. Exact. Nu știu dacă ai auzit vreodată, ce incredibil. Bun, mulțumim, Cristi, pentru aceste informații și imagini. Te vezi și pe publica.md și mâine.